Bun venit din nou pe canalul meu de pictură. Așa cum am zis, am revenit cu partea a doua din tutorialul de pictură în acrilice pe pânză. Dacă nu ai urmărit deja prima parte a tutorialului, te invit să dai click pe linkul din descriere. Ne revedem aici după ce finalizezi prima etapă. După schițarea celor 3 păsări și după pictarea fundalului cu negru, urmează să pictăm universul. Eu am folosit o pensulă veche, simplă, rotundă, pe care o folosesc adesea în tablourile mele. Am decis că voi avea 4 centre de interes în ceea ce privește galaxiile. Deoarece direcția de zbor este din stânga jos spre dreapta sus, galaxiile vor păstra în tabloul meu aceeași direcție și același sens. Galaxia sau nebuloasa din centru va fi poziționată în diagonală, chiar sub pasărea din mijloc. Celelalte două galaxii urmând a fi pictate în lateralele păsărilor. Pentru prima galaxie folosesc un mix de galben, verde și alb. Încep prin a aplica tușe de vopsea folosind cantități mici. Vopseaua se întinde bine cu pensula pe pânză până se creează un efect de ceață. Dacă ai analizat vreodată detaliile unei poze cu cosmosul, ai observat cu siguranță că există zone foarte strălucitoare și luminoase și altele unde culoarea se pierde în întuneric. În zonele luminate se concentrează un număr mai mare de stele. Pentru acele locuri folosim vopsea în culori deschise și amestecate cu alb. În acele cazuri se aplică tușe ferme. O tehnică de estompare a tușelor dure este folosirea degetelor. Te încurajez să folosești această metodă. Un tablou pictat integral cu degetele poate fi o adevărată operă de artă. Am gândit galaxia centrală ca fiind formată din 2 filamente. Va semăna cu un fel de pod sau o punte spațială ce ghidează acest grup de păsări prin univers. Al doilea filament conține mai puțin galben și se aplică aceeași tehnică. O altă metodă de a crea efectul de ceață este prin utilizarea unui burete moale. Tamponând ușor pânza, se formează un efect vizual frumos. Încearcă! De asemenea, cred că este important să încerci diverse tehnici și instrumente. Poți descoperi ce ți se potrivește cel mai bine. Îți poți îmbunătăți considerabil munca, dar și experiența artistică, de ce nu? În prima fază, poate că galaxiile nu seamănă cu realitatea întru totul, dar după ce vom picta stelele, universul nostru va prinde contur. Ceea ce îmi place la artă e că nu există greșeli. Orice imperfecțiune oferă lucrării originalitate, dar și un caracter special. Indiferent cum este criticată, o operă de artă este incontestabil viziunea și trăirea artistului. Dar revenind la lucrare, celelalte galaxii au fost realizate folosind magenta și verde. După ce ai pictat galaxiile, e necesar să privești tot fundalul lucrării în ansamblu. Vezi dacă sunt elemente ce au nevoie de îmbunătățiri. Galaxiile trebuie să dea impresia că se completează perfect și fac împreună un tablou complet. Excepție de la regulă o fac păsările, fiindcă nu sunt pictate încă. Poți folosi alte culori în realizarea tabloului. Există pe internet imagini cu galaxii din care te poți inspira în alegerea culorilor și formelor. Mie îmi plac mult imaginile cu cosmos, așa că în acest caz nu am avut nevoie de imagini cu referință. Ultimul pas în conturarea galaxiilor este trasarea câtorva linii de detaliu. După cum vezi, am folosit o pensulă foarte subțire pentru detalii. Liniile seamănă cu contururile unor nori pufoși luminați de soare. Apoi, urmează ultima etapă din pictura fundalului. După cum ți-ai dat seama, vom picta stelele prin stropire. Nu este însă o stropire agresivă prin care scuturăm pensula deasupra tabloului, ci una controlată. Am folosit o pensulă lată pe care am înmuiat-o în apă. Am întins apoi cu ea albul pe planșa de lemn, iar vopseaua trebuie diluată, dar într-o anumită măsură. Prin încercări, adăugând apă și alb, se ajunge la o viscozitate optimă.
Vopseaua se stropește peste pânză, trecând cu degetul peste perii pensulei. Cum am mai zis mai devreme, stelele se aglomerează în zonele luminate din cosmos. De aceea e nevoie să insiști în acele locuri. Mai poți înlocui această pensulă cu o periuță de dinți veche, nefolositoare. Se trece cu degetul pe sub periuță pentru a distribui vopseaua. Este important în pictarea stelelor să nu creezi stropi alungiți, ca și cum ar fi fost aruncați sub un unghi ascuțit. Încearcă, pe cât posibil, să creezi stropi mici, deși și rotunzi. Te invit să urmărești ultimul clip din această serie, accesând linkul din descriere. Vom picta cele 3 păsări și vom finaliza tabloul. Mulțumesc mult!